suntem acei aici care venim din mai multe părți, da? Spun un bun venit la toți, spun un bun venit familiei dumneavoastră, la Vereta și frate Antol, care nu-și de Chișinău, ca să fiți aici la Petrovca. Slavă Domnului, mulțumim că sunteți împreună cu noi. Mulțumim celor care vin de la Sângerei, domnul primar, împreună cu familia. Mulțumim celor care vin din satul vecin, Gheorghe, multe binecuvântări, mulți ani, ca să fim împreună. Aici sunt, dacă nu greșesc, frate, din Franța, corect? Avem asta și din Franța. Este frate din Germania, care este tot frate bisericii, care tot a venit din Germania ca să fie aici să sărbăm anul împreună. Apoi este altă familie care e venită din Italia, din orășelul Chieri, care tot s-au planificat ca să fie împreună cu noi ca să sărbăm anul nou aici. Nu știu, este cineva aici care e prima dată anul nou împreună cu noi? Sau ați mai fost? Mihai, nu-și prima dată, precis. Tu fiecare an cu program ești? Dorin mă din prima dată. Avem fost. De anul nou mi-a fost? Nu. Nu, a Dorin prima dată de anul nou. Da? Sper că ca să vă placă, da? Sau că sunteți împreună cu noi să nu regretați asta. Deci este un loc deosebit aici în satul Petrovca, această încăpere, este un loc special. Deci de ce și noi alegem ca să fim aici an de an, în fiecare an, este și normal procesul lor ca un an întreg, dar un an întreg ca să găsim o seară, să găsim câteva ore, ca să mulțumim, da? Asta este de datoria noastră, să cere asta, ca să venim să mulțumim. Un an. Chiar dacă a fost un an, poate, știți, cu greutăți, cu încercări, nu știu, cu diferite lucruri, poate că pentru unii și zilele acestea s-a putut de încercări, cum știu și cunoaște. Dar oricum Dumnezeu a binecuvântat. Oricum Dumnezeu a dat binecuvântare, a binecuvântat și suntem toți astăzi aici ca să mulțumim lui Dumnezeu și vom căuta și vom găsi motive de mulțumire pentru Dumnezeu. Și totodată avem și ocazia ca să cerem și binecuvântare pentru anul care iată, urmează ca să fie. Da? Binecuvântare Domnului din seara aceasta. Vă știți, deci Iosua, capitolul 1, de la versetul 5 la 9. Nimeni nu va putea să stea împotriva ta când vei trăi. Eu voi fi cu tine. Cum am fost cu Moise, nu te voi lăsa, nici nu te voi părăsi. Întărește-te și îmbărbătează-te, căci tu vei da în stăpânire poporul acestea țara pe care am jurat părinților lor că le voi da. Întărește-te numai și îmbărbătează-te lucrând cu credincioșie după toată legea pe care ți-a dat-o robul meu Moise. Nu te abate de la ea nici la dreapta, nici la stânga, ca să izbutești în tot ce vei face. Cartea aceasta a legii să nu se depărteze de gura ta, cugetă asupra ei zi și noapte, căutând să faci tot ce este scris în ea. Căci atunci vei izbândi în toate lucrările tale și atunci vei lucra cu înțelepciune. Nu ți-am dat eu oare porunca aceasta? Întărește-te și îmbărbătează-te. Nu te înspăimânta și nu te îngrozi, căci Domnul Dumnezeul tău este cu tine în tot ce vei face. Dumnezeu să vă binecuvânteze în acest oră. Dumnezeu să ne dea hară. Vreau ca acest cuvânt să-l aplicăm fiecare și pentru viața noastră, ca să fie acea încurajare. Știți, Dumnezeu în Scriptură, când a dorit să încurajeze pe cineva, când a dorit, într-adevăr, să dea puteri, să dea forță, da, să dea avânt. Vă știți cum a fost Fiul Dumnezeu de a face asta? Eu voi fi cu tine. Eu sunt cu tine. Da? Atunci când Dumnezeu spune asta, eu sunt cu tine, da? Cum a spus lui Iosua, da? Dumnezeul tău este cu tine în tot ce îi faci. Atunci când Dumnezeu este alături, da? Atunci când Dumnezeu te spărginește, asta este cea mai mare încurajare. Asta este ceea ce va da efort. Asta este ceea ce va trece peste dezamăgiri, peste ceea ce deja ne obosește, peste ceea ce deja spunem că nu mai vrem, m-am săturat, nu mai pot. Dar tu
Ceas de ceas,
Slăviți fie Dumnezeu că din lumea aceasta am venit parte a Bisericii Dumnezeu. Slăviți fie Domnul. Aleluia. Este ultima seară, ultimele ore, ultima oră, ultimele minute, am putea să socotim și secunde dacă am vrea, din anul acesta. Anul acesta, 2025, a fost așa cum a fost. Anii sunt diferiți. Pentru unii, poate o spune, e cel mai frumos an din viața mea, m-am căsătorit, am găsit cea mai frumoasă faptă. Altul zice, am găsit cel mai frumos bărbat. Altul zice, am intrat la școală. Altul zice, am făcut logodnă, așa? Fiecare va zice ceva despre anul acesta. Unii vor spune și lucruri mai puțin plăcute. Anul acesta am petrecut pe cineva. Anul acesta s-a întâmplat ceva în viața noastră. Viața noastră e diferită. Și anul e diferit, nu știm. Când am început anul în ianuarie, nu știm ce avea să întâmple. Dar s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Un lucru care nu se schimbă. Un lucru care nu se schimbă. Și în acea seară Dumnezeu ne spune, toate lucrurile se schimbă. Dar ce nu se schimbă? Haideți să vedem ce nu se schimbă. Pentru că am vrea să ne legăm de ceva care nu se schimbă. Te legi de o soție și s-ar putea să pleci peste câțiva ani. Te legi de copii, pleacă, de părinți, ei pleacă, de un serviciu, o pierzi, de sănătate, ea se duce, de tinerețe și ea se duce, de tot ce ne iau care pleacă, se schimbă. Dar este un lucru care în această seară vrem să știm, Cartea Maleahi, capitolul 3, versetul 6. Cartea Maleahi, capitolul 3, versetul 6. Este un lucru care nu se schimbă și în această seară vrem să ne apucăm de acesta. Și este ceva care nu se schimbă și asta vreau în această seară, să ții minte. Când ai fost în 2025, ultima seară, am înțeles ceva care nu se schimbă și de aceasta mă apucat și vreau să țin toată viața. Maleahi 3:6. Maleahi 3:6. Spune așa. Căci eu sunt Domnul. Eu nu mă schimb. De ce voi copiii al lui Iacov n-ați fost nimiciți? Eu sunt Domnul, eu nu mă schimb, spune Dumnezeu. Cât de frumos. De ce copiii lui Iacov? Pentru că poporul Israel a făcut multe păcate. A ajuns la moment când erau mai răi decât neamuri. Și astăzi creștinii fac multe lucruri rele. În creștinism, în țările creștine se fac lucruri mai rele ca în țările musulmane sau budiste. Sunt multe lucruri rele. Dar un lucru care nu schimbă e Dumnezeu. Și El ne iubește și El va veni să iei biserica Lui, slăviți fie Domnul. Și așa cum a citit fratele Vecislav, când Dumnezeu a spus lui Iosua, eu voi fi cu tine. Ce poate fi mai încurajător și mai puternic când totul se clateră, când totul se duce, dar dacă Dumnezeu e cu tine? Cel care nu se schimbă e cu tine, slăviți fie Domnul. Și în această seară, Doamne, îți mulțumim pentru anul care s-a dus. A fost un an pentru unii, pentru că toate evenimentele majore se memorează, sau majore pozitive, sau majore negative. Dar dacă au fost așa mai obișnuit, ai primit salariu, te-ai bucurat, ai trăit viața, ai avut ce pune pe masă, e un an frumos. Dar dacă s-a întâmplat ceva greu, pentru familia Oineagră, anul acesta va rămânea un an în care a plecat soția, a plecat mama, un an care va rămâne la istorie. Pentru altceva va rămânea altceva, poate pozitiv, altceva. Dar am vrea să știm în această seară că ceea ce nu schimbă este Dumnezeu. Și Dumnezeu de-a lungul istoriei le-a spus copiilor săi, poporul Israel și nouă astăzi, eu sunt Dumnezeu care nu mă schimb. Și în această seară vreau să-i mulțumim toți cei care suntem aici. Că ne-am apucat de ceva care rămâne statorul. Este Dumnezeu nostru. Este Tatăl nostru. Dragii mei, sunt multe religii în lume, dar doar în creștinism. Și la iudei. Dar la iudei e altfel. La iudei Tatăl este mai mult un tată care mai aspru. Cum erau și părinții noștri. Bătaia era. Și în Vechiul Testament, iudeii tot îl numeau pe Dumnezeu ca Tată. Numai că acolo era mai aspru. Creștinii, dragii mei, sunt cel mai înmultați Dumnezeu. Tatăl nostru e Dumnezeu, Dumnezeu e Tatăl nostru și un Tată care ne alintă, care acoperă cu dragoste și care e mai mult harul Dumnezeu. Nu mai este viața, ai păcătuit, moarte. Ai făcut asta, ucis cu pietre, ai făcut asta, lovit pe tătea. Dumnezeu vrea ca să fim copiii Lui care să ne iubim de dragoste. Și totdeauna așa, zilele acestea vorbim cu mai mulți creștini, am avut mai multe vizite și spuneam, ar vrea ca toți să-i creștinim aici. Să fim creștini care să prădim la Tatăl
nu ca cineva care, dacă fac păcatul acesta, o să mă dea în foc sau o să mă pedepsească. Vreau să prăviți altfel. Părinții mei au plecat creștini, Dumnezeu să ne ajută și noi să ajungem acolo, dar așa era generația care mai mult era bazat pe frică. Și dacă ai făcut ceva și nu ai rezolvat, nu te-ai împăcat, a să dai Dumnezeu în foc, ai să ajungi în ea. Și asta e o frică care nu e rea, dar este ceva mai bun. Vreau să ajungeți toți, dacă aici toți nu facem unele lucruri de frică de Dumnezeu, să ne pedepsească, asta e puțin. Vreau astăzi să ajungi la alt nivel, să mă urcați mai sus, spui, sunt ispitit și eu de păcatul acesta, dar nu-l fac. Că dacă l-aș face, l-aș ofensa la pe Dumnezeu. E un alt nivel când ajungi pe Dumnezeu să-L ai ca și respect, ca tată, să-L respecti, nu din frică. Pentru că dacă e frica, faci lucruri din frică, ai frică, dar dacă cumva ai văzut cum s-a întâmplat mic, o dat 2 ori și... Dar când ajungi să-L respecti Dumnezeu din dragoste, nu mai fac păcatul ăsta, pentru că așa de mult îl iubesc Dumnezeu, că dacă aș face, l-aș ofensa. Toți oamenii sunt ispiți, creștinii și necreștinii, numai creștinii, din dragoste pentru Dumnezeu, nu fac unele plăceri. Noi trăim în corpul acesta care sunt ispitimi. Mai mulți sau puțini, unele plăceri au plecat din viața noastră cu pocăința, altele au rămas. De ce au rămas? Pentru că Dumnezeu le-a lăsat și lui Adam cu Eva plăcerea aceasta din pomul acela. Pentru că dacă nu ai nicio plăcere, tot poți să ești puternic. Că nu ești atras de nimic. De când ești atras de ceva și tu reziști, că asta e. Când vezi pomul acela, rodul acela frumos și ai vrea să-l mănânci, dar tata mi-a spus nu mănânc și nu voi mânca. Frumos ar fi fost să spui Adam și eu așa, dar nu așa a fost. Frumos ar fi ca și Natasha și Slăvislav și Anatol și fiecare, când este ceva, parcă ar vrea să facă sau să privească sau să uite sau să asculte, dar spune, dacă fac lucrul ăsta, îl ofensez pe Dumnezeu. Și te lupți cu ispita. Doamne, ajută în schimb creștini, care să ne ridicăm o treaptă mai sus, să facem lucrurile nu din frică, dar din ce? Din respect, din dragoste pentru Dumnezeu. Asta e mult mai măreț. Vreau, dragii mei, în aceasta ar fi, Doamne, vreau să urc alt treaptă mai sus. Vreau să renunț la multe plăceri, multe ispite care poate le-am avut și să nu ne fac, pentru că te iubesc pe tine. Și noi creștinii în fiecare zi ne întâlnim, în fiecare clip cu Dumnezeu, la nivel de gând, la nivel de rugăciune, la nivel de comunicare cu El. Și dacă ai cu cineva ceva, nu poți să te întâlnești cu El. Dacă ai o datorie la cuiva și parcă nu e dat și ai spus că ai dat și parcă nu poți să întâlnești. Dar dacă e problema rezolvată, atunci poți să întâlnești, să dai mâna, să te bucuri. Așa și cu Dumnezeu. Când totul este rezolvat, că chiar dacă s-a întâmplat cu El și cere tare, putem să dăm uite cu El, putem să discutăm cu El, putem să vorbim și ascultăm pe Dumnezeu. Adam și Eva, când a păcătuit, ce-au făcut? S-au ascuns. Biblia spune, până atunci, în dimineața, răcoare zile, Dumnezeu venea și comunica cu ei, vorbea, dar în momentul ăsta întreabă, Olea, unde ești? Tania, unde ești? Gheță, unde ești? Vrișa, unde ești? Și atunci când păcătuim, păcatul ne face să ne ascundem de Dumnezeu. Te întoarci înapoi la frică. Păcatul produce frica. Dar dragostea Dumnezeu produce dragoste. Când ai înțeles cât de mult a făcut pentru tine, te ajungi la nivel și cât de mult a făcut Dumnezeu pentru mine, că nu mai pot să trăiesc altfel. Și le spun la oameni, întotdeauna rugăciunea cea mai simplă este să crezi că Dumnezeu te iubește, să crezi că te iartă. Doamne Iisus Hristos, să mulțumesc pentru mine pe cruce. Recunosc jertfa Lui. Apoi spune, Doamne Iisus Hristos, iartă-mă. Și foarte mulți creștini rămân aici, Doamne, iartă-mă. Doamne, așa asta e bine, nu e rău. Dar există ceva mai mult. Încă 2 trepe. Una este să spui, Doamne, mulțumesc că mă ierți. Pentru foarte mulți creștini spun, Doamne, iartă-mă, dar dacă întâi, dar crezi că te iartă Dumnezeu? Nu știu. Alții cred că nu am mai iartă Dumnezeu. Dar spun, Doamne, iartă-mă, dar ei nu cred Dumnezeu iartă. Alții zic, Dumnezeu știe. Dragii mei, vreau să știți că Dumnezeu e cel mai bun părinte. Și El ne iubește și ne iartă. Și după aceea ai spus, Doamne, iartă-mă și crezi că El te iartă, mai spune cu un lucru. Doamne, dă-mi putere să nu păcătuiesc. Nu mă simt bine, nu vreau, Doamne, să vin atât de des, Doamne, dă-mi putere, pentru că nu avem putere. Într-o țară creștină, toți oamenii știu, curvie e păcat, asta e păcat, furtul e păcat, minciuna.
Dar sunt oameni care nu au putere. Și avem nevoie de putere. Putere la Dumnezeu. Și aceasta putem aici ca să ne luăm putere și să mergem înainte. S-a finisat anul acesta un an, așa cum a fost. Nu putem schimba. Bun sau rău, trist sau mai puțin trist, dar un lucru care nu se schimbă. Ce ai învățat această seară, soară Măreanu? Ce nu se schimbă? Maleahii 3:6. Domnul nu se schimbă. Și vă spun, am fost la multe, am întâlnit un colonel de la Negrat Cazil de la Brăț, eu când întreb întrebarea aceasta, când nu a sus la mister și el așa, o duminica trecută, și merge și la mănăstiri, totul se binecuvânteze, la Eloveni, tot o doamnă la pompiere, duminica trecută și alții. Dar am făcut la Academie de Poliție, când am fost acum un băiat nou, și când am vorbit cu el, am avut timp scurt, am vorbit doar 5 minute, și în 5 minute 3 citate din Biblie mi-au spus. Și azi l-am sunat și a spus mi-a plăcut, adică și am vrea să ne întâlnim și el îmi spune, unii sunt 2 sau 3, în numele meu acolo este cât de frumos. Și Domnul să binecuvânteze, Domnul să ajute pe toți, sunt mulți oameni creștini, iubitori Dumnezeu, și Domnul să binecuvânteze pe cei creștini, iubitori Dumnezeu, să fim și pe chiar de noi. Și iubiți-vă unii pe alții și rugați-vă pentru alții, pentru că Dumnezeu nu are denumiri. Dumnezeu are creștini care îl iubesc Dumnezeu și care au credință și au fama. Domnul să binecuvânteze. Când plecăm de lumea aceasta, nu sunt noi cruce. Asta e credința, bogăție, distinție, medale. Chiar dacă unii pun în mormânt acolo și medale, dacă a fost veteran, și alții poate le pune și computer diferite și la romi și mai multe alte. Până în mormânt, dar nu ia mai departe, acolo și putrezesc. Dar ceea ce luăm cu noi e credința în Dumnezeu și faptele noastre. Doamne, ajută-ne să ne păstrăm credința și să facem cât mai multe fapte frumoase. Moise a zis Domnului, iată Domnul zice, după poporul acesta și nu mi-arăți pe cine vei trimite cu mine. Însă tu ai zis, eu te cunosc pe nume și ai căpătat trecere înaintea mea. Acum, dacă am căpătat trecere înaintea ta, spune Moise pe Dumnezeu, arată-mi căile tale, atunci te voi cunoaște și voi avea trecere înaintea ta. Și gândește că neamul acesta este poporul tău. Domnul a răspuns, voi merge însuși cu tine și îți voi da o tihnă. Moise a zis, dacă nu mergi tu însuți cu noi, nu ne lăsa să plecăm de aici. Cum se va ști că am căpătat trecere înaintea ta, eu și poporul tău? Oare nu când mergi tu cu noi? Și când prin aceasta vom fi deosebiți, eu și poporul tău, de toate popoarele de pe fața pământului. Domnul a zis lui Moise, voi face și ceea ce îmi cere acum, căci ai căpătat trecere înaintea ta și te cunosc pe nume. Amin. Și Moise a zis, arată-mi slava ta. Cât de frumos. Ce vrea Moise? Ce vrea Dumnezeu de la noi? Îmi place acea un lucru care Moise spune. Versetul 16. Cum se va ști că am căpătat trecerea înaintea ta, eu și poporul tău? Oare nu când ne mergi tu cu noi? Și când prin aceasta vom fi, cum? Deosebiți, eu și poporul tău de toate popoarele de fața pământului. Cât de frumos. Dragii mei, sunt mulți creștini. Dar vrem să fim creștini care să ne deosebim prin vorbire. Știi cine e Anatol? Știi cine este Vital? Cine e Dunia? Cine e Mihai? Cine e Mircea? Dima? Când te enervezi, ce cuvinte scoți? Nu te făli când ești în public, predici frumos, când ești... Dar când te enervezi, ce cuvinte spui? Că ce nu ești? Avem de lucrat la noi. Avem de lucrat la noi. Pentru că vrem să fim mai buni. Să fim atunci când suntem enervați, dar ca atunci când suntem calmi. Tot aceleași cuvinte să iasă. Doamne, ajută-ne! Vrem să fim deosebiți, pentru că lumea se uită la tine nu numai când îți este bine, dar și când te-ai enervat. Cum atunci reacționezi? Am spus că un dat, când eram la Molovat, acolo un sat mai deosebit și băteam niște pare acolo pentru la biserică. Și vecinul stătea lângă mine și se uita. Bă, am spus la cineva mai sunt noi și era noapte deja te-am la biserică și
am bătut parul cel de aici, trebuie intri cel de acolo și am bătut pe aici și celălalt trebuie să-l bat parul de celălalt. Și ăsta era aici deja. Când băteam cu ciocanul cel mare, n-a nimerită în par și s-a dus cu degetul în parul ăsta și s-a crăpat tot degetul așa. Dar vecinul spune, prinde sânge, m-o să el, m-a spus de aici, că eu așteptam să spun ceva. Dragii mei, creștini adevărați sunt cei care ies sânge din ei, dar nu ies cuvinte neplăcute. Să ia sânge din noi, dar să nu ies cuvinte neplăcute. Alții încă nu ies sânge, dar cuvinte deja ies. Domnul Iisus, când era pe cruce, curgea sânge din el, dar nu știu niciun cuvânt neplăcut. Asta este sfânt deosebit. Și îmi place foarte mult, eu zic că interceptările acestea care a miniștrilor, a parlamentarilor, când interceptează telefoanele și pune pe bandă. Și de multe ori, chiar dacă e ministru, prim-ministru, trebuie să fac în loc de că spune cuvinte care nu trebuie să le spune. Dragi creștini, noi suntem interceptați 24 în 24. Nu de SIS, nu de alții, suntem de Dumnezeu. Și dacă noi suntem Dumnezeu interceptat, atunci vorbirea noastră este aceeași. Și aici, eu le spun unde merg, dragi creștini, dragi colegi, ce mesaj aveți când sunteți cu mine, când sunteți în public, la cameră, așa să fie și un mesaj când sunteți la pescuit sau în altă parte. Noi cu unii sunt diferiți. Copiii Dumnezeu trebuie să fie deosebiți. Și Doamne ajută-ne. Noi spun, Doamne, vrem să fim deosebiți de celălalt popoare. Și Domnul să ne încurteze. Dragii mei, fără Dumnezeu nu putem să fim deosebiți. Nu educația noastră, asta e temporară. Nu cunoștințele noastre, nu studiile ne fac deosebit, ci Dumnezeu trăiește în noi. Duhul Sfânt, acela conduce schimbarea. Sunt oameni cu studii, doctorate, și când se enervează sau când sunt în alt cercuri, când iau mai mult decât trebuie pahare, ies din ei lucruri care n-ar trebui să iasă. Vorbele lor și alte lucruri. Dar ceea ce ne schimbă este Dumnezeu care nu se schimbă. Asta e paradoxul. Cei care produc schimbarea în noi, cine este? Acel care nu se schimbă. Dar lucrurile care se schimbă din viața noastră, nu ne schimbă. Temporar. Numai Dumnezeu ne schimbă viața. Doamne, binecuvântează. Vrem să mulțumim pentru acest an. Și Biblia spune, mulțumiți Dumnezeu pentru ce? Chiar și pentru toate. Doamne, eu spun așa, sunt lucruri care eu nu înțeleg pe Dumnezeu, nu înțeleg de ce, dar eu știu că Dumnezeu nu greșește. Dumnezeu nu greșește, dragi creștini. Dacă s-a întâmplat ceva în viața mea sau altceva, El nu greșește. Eu pot să nu înțeleg. Asta e diferența. Eu pot să nu înțeleg, dar Dumnezeu nu greșește. Și la ora aceasta ar să-i mulțumim pentru toate lucrurile, pentru anul acesta. Așa cum a fost El. Pentru unii mai buni, pentru alții mai rău. Nu știu nimeni. Nu știu ce va fi anul viitor. Am vrea să mulțumim Dumnezeu pentru pace, pentru liniște, pentru Domnul Iisus care nu te cruci, pentru păcatele noastre. Și să mulțumim că atunci când curgea sânge din El, El a spus, Doamne, iartă că și nu știu ce fac. Haideți și noi, poate când ne vom enerva. Poate nu vom fi până la sânge, dar de noi să iasă cuvinte care sunt plăcute Dumnezeu.
Dumnezeu care El este cu noi în tot ce facem și un Dumnezeu care nu se schimbă. Cum am trebui noi ca creștini să fim cu un așa Dumnezeu? Și cu un așa Dumnezeu poți fi sărac sau cu un așa Dumnezeu poți fi bogat. Și nu o să dau citire în Evanghelia după Luca, capitolul 12, este o pildă care îl spune Domnul Iisus Hristos la un om erodit țarina. Și erodit într-atât de mult că ambarele pe care le avea, trebuia să o gândică și să facă și să le mărească, să le lărgească, să încapă toată producția. La un om care nu încape grânarele în depozite, nu este un om care își pierde vremea pe internet, TikTok, nu așteaptă fonduri sociale, este un om care muncește. Noi, ca creștini, avem de muncit. Ca să ajungi bogat, este nevoie să muncești. Și timpurile părinților noștri se făceau, poate care mai sunt care cunosc, se făcea godovoiul. Anual, da, și anualul. Și se spuneau, adică lucrurile care s-au realizat, care se putea să realizeze și multe altele lucruri. Unii erau apreciați, premiați și noi ca și cum suntem la un sfârșit de an și am putea să vedem ce am făcut noi pentru Iisus. S-a mai cântat și o cântare, adică despre ce facem pentru Iisus. Și aș vrea ca să am așa un cuvânt, un îndemn, ca să ne îmbogățim față de Dumnezeu. Așa cum spune și pentru că lucrurile astea materiale o să piardă, spune Domnul Iisus, și dacă îți cere sufletul, cui rămâne? Adică să pierd. Și omul poate să investească în viața asta atâta, ca să strângă și aleargă. Și sunt oameni care nici la biserică poate nu merg, numai ca să ajungă, să aibă bani puși la banc, să spui, băi, sufletul, ești, părinește, mănâncă, veselește. Dar Dumnezeu spune, nebunule, dacă s-ar cere sufletul pe noaptea asta, a cui rămân lucrurile astea? Adică lucrurile care le strângem noi, ele o să piardă, dar ceea ce facem pentru Dumnezeu, cele rămân. Și spun, tot așa este și cu cei care își adună să îmbogățesc pentru viața asta și nu să îmbogățesc față de Dumnezeu. Și Domnul să ne ajute ca anul care vine. Avem de muncit și nu e ușor. Nu a fost nici la omul ăsta ușor ca să strici și depozite, dar până la stricare au avut mai mult de lucru ca să aducă roada asta, câtă muncă trebuie să depui ca să faci, să ajungi la așa o roadă. Și noi muncim. Într-un fel sau altul, noi muncim pe calea asta, pentru viața asta muncim. Dar Domnul Iisus pune accentul ca să ne îmbogățim față de Dumnezeu. Și la 1 Timotei, Apostolul Pavel îi spune lui Timotei, spune să îndemne, adică cei care primesc învățătură, îndeamnă să facă bine, să fie bogați în fapte bune, să fie darnici, gata să se întâmple unul cu altul, așa, ca să-și strângă pentru vremea viitoare, drept omoară, o bună temerie pentru ca să apuce adevărata viață. Și Domnul să ne ajute, pe mine și fiecare dintre noi, ca să ne îmbogățim față de Dumnezeu, prin fapte bune, ca să ne adunăm o comoară pentru adevărata viață. Și Domnul să fie slăvit și glorificat. Vrem ca acest mesaj să rămâie pentru anul viitor, pentru mine și pentru fiecare, ca să ne îmbogățim. Dar ca să te îmbogățești, trebuie să lucrezi. Și nu e ușor.
dar Domnul să ne dea putere, sănătate, înțelepciune și dorință. Dorința e mult mai importantă. Dacă este dorință și realizări, poți fi în urma dorinței. Și Domnul să ne ajute, El să fie glorificat de acum și în veci. Amin.